Alternativ este o comunitate de designeri români pasionați să facă produse din materiale reciclate, materiale organice, naturale. Alternativ e o nouă abordare, un nou mod de a vedea lucrurile, un nou mod de a face lucrurile și foarte important, orice lucru pe care îl faci trebuie să fii conștient că are și un impact și un ecou. În 2 ani, în comunitatea Alternativ s-au alăturat peste 140 de designeri și ne-am bucurat să aflăm că acești oameni lucrează cu peste 360 de persoane, angajați sau colaboratori. 90% dintre artiștii pe care îi avem expuși în Alternativ sunt artiști români și produc aici, în România, sunt producători locali. Alternativ mi s-a părut un spațiu ideal pentru ilustrațiile mele, pentru că am, din nou, temele principale sunt destul de politice. Și Alternativ este un spațiu politic, pentru că te învață cum să trăiești alternativ față de modelele principale pe care le vedem în ziua de astăzi. De asemenea, am descoperit că printre acești colaboratori sunt, de exemplu, mame singure, mame care au grijă singure de copiii lor, sunt femei în vârstă, sunt persoane din comunitatea romă și asta înseamnă că, prin faptul că produsele la care lucrează sunt în shop și sunt cumpărate de clienți, viața lor este poate puțin mai bună. A fost un reality check fantastic, să vând eu ilustrațiile unei persoane care habar n-are că sunt făcute de mine, să văd la început așa cam ce părere au, un fel de feedback până să-și dea seama că eu sunt artistul și apoi reacțiile de imediat după ce au aflat că eu sunt artistul, adică e humbling. Impactul Alternativ în comunitate vine nu doar din produsele pe care le propunem, produse alternative, dar și din alte evenimente pe care le găzduim. Spre exemplu, designerii organizează workshop-uri la Alternativ despre how it's made, cum este produsul făcut și oamenii participă și la rândul lor pot face și ei produse sustenabile. Colaborarea cu Nest și Ikea ne-a ajutat în primul rând să construim locul, să construim comunitatea și să ne dezvoltăm atât pe noi cât și pe artiștii pe care îi descoperim. Pentru noi a fost foarte important să avem această perspectivă din partea unor persoane care lucrează pentru un brand global, dar care totuși cunoșteau ce face Alternativ și care chiar vizitaseră shop-ul înainte să aibă această experiență și acest mentoring cu noi, tocmai din dorința de a ne cunoaște înainte de a ne sfătui. I think what is unique is probably that they're sourcing from many designers, and so they know how to find the producers and the designers to be able to have a variety of products that can probably meet the interest of many types of clients. So I can see in this store you would be able to attract a younger generation, older generation, a professional group, or more a fun group. So they're catering to a very diverse market, which makes sense for this business model because every product is unique, so they need to have to be able to scale, they need to have many different clients. I think that they've done a really good job of doing that, and this will only lead to, I think, more interest and more demand in the future, more commitment as their clientele grows.